Florin Piersic este gata să tragă cortina. Se pregătește intens pentru turneul de adio. Florin Piersic, unul dintre cei mai iubiți actori din România, a trecut printr-o perioadă dificilă din punct de vedere al sănătății, dar se pregătește să revină pe scenă pentru un turneu special de retragere. După o pauză îndelungată, actorul va organiza un turneu de adio în mai multe orașe din România, în care va împărtăși publicului povești din cariera sa și momente importante din viața sa. Evenimentul va fi mai mult decât un simplu spectacol. Va include interviuri și relatări personale, oferindu-le fanilor o privire în spatele scenei. Deși nu a existat un anunț oficial, se vehiculează că turneul va începe în ianuarie 2025, când Piersic va împlini 89 de ani. Turneul va debuta la Sala Palatului din București, iar actorul plănuiește să ajungă și în alte orașe importante, precum Iași, Timișoara, Oradea și Cluj.